Astăzi o să începem o serie de clipuri despre producția săpunului de casă. Ca și ustensile, vom avea nevoie de o cratiță oală de 2-3 kg, un cântar, 2-3 recipiente pentru apă și sodă, o lingură, o spatulă, o matriță. Eu personal folosesc matrițe din palme laminat, care au avantajul că nu necesită tapetarea cu hârtie, se pot modifica ca și lungime, micșorând sau mărind în acest fel capacitatea ei. Pentru început trebuie să aveți grijă să vă luați niște minime măsuri de precauție, și anume niște ochelari, chiar dacă nu sunt decât simple ochelari de protecție, de soare, de vedere, de ce vreți, pentru că se poate întâmpla ca lucrând cu sodă și apă să sară vreo picătură și să vă ardă pielea. Ar fi bune de asemenea niște mănuși chirurgicale și, ca o altă măsură importantă, vă recomand ca întotdeauna să puneți soda peste apă, la amestecul de lășie, și nu invers. De ce? Pentru că pot sări stropi și vă pot arde pielea. Personal, nu prea folosesc măsurile astea de igienă pentru că lucrez de vreo 7 ani și m-am cam obișnuit să lucrez cu grijă, dar nu vă recomand. Într-o altă lecție vă voi prezenta calculatorul de rețete, pentru că marea majoritate a săpunarilor începători au această problemă de a-și compune o rețetă. Nu e un lucru complicat, e un lucru simplu. Ca și recomandări, mai ales pentru începători, vă recomand să începeți cu tranșe mici de maxim 500 de grame, ceea ce vom face și noi azi. De ce? Pentru că dacă stricați o tranșă, și se va întâmpla, nu există începător care să nu fi stricat măcar o tranșă. Să nu vă pară rău că ați irosit o mare cantitate de uleiuri. În al doilea rând, lucru pe care îl vom face și noi astăzi, vom pleca de la o rețetă cât se poate de simplă, urmând ca pe parcurs în următoarele clipuri să o îmbunătățim. Să-i adăugăm coloranți, să-i adăugăm parfumanți sau uleiuri esențiale. Recomandarea mea pentru a face economii de materiale și de materii prime este ca, pornind de la rețeta simplă pe care o vom face astăzi, să schimbați la următoarea tranșă un singur element. De ce? Pentru că dacă adăugăm în rețetă un parfumant nou pe care nu l-am folosit, sau schimbăm cantitatea de sodă sau de apă, sau adăugăm un colorant, sau facem o altă greșeală, în clipa în care am stricat tranșa, știm că de vină este elementul pe care l-am adăugat, pentru că ceea ce am făcut înainte nu ne-a creat probleme. Bun. Acestea fiind zise, o să
o să încep să vă prezint efectiv procesul. Deci ca matrițe v-am zis, eu folosesc PAL, sunt și matrițe de silicon de tot felul, sunt mai ușor sau mai greu de scos. Rețeta pe care o vom face astăzi conține 3 uleiuri: ulei de ricin, ulei de cocos, ulei de palmier. După cum vedeți, avem cântarul, îi facem tara ca să ne indice greutatea 0 și vom adăuga 50 de grame de ulei de ricin, ok. Vom adăuga 100 de grame de ulei de cocos, facem din nou tara, ok. O 102 grame. Acest lucru nu modifică cu mai nimic rețeta noastră, calitățile ei. Acum urmează să adăugăm ulei de palmier, care ulei de palmier va fi în cantitate de 350 de grame. Facem din nou tara. Deci 350 de grame. Bun. Aceasta e rețeta.
Mai simplă de atât n-am găsit. Poate voi o găsiți. Vă recomand să aveți lângă voi un sul de hârtie igienică pentru a vă curăța mâinile, utilajele eventual cu care lucrați. Ok. Deci acestea sunt uleiurile care intră în compoziție. Acum urmează să pregătim leșia pentru rețeta noastră. Vom avea nevoie de apă, o cantitate de 212 grame. Folosim un recipient. Și soda. Vreau să vă spun că lucrez personal cu 3 tipuri de leșie. Ca și regulă, 1 gram de sodă pentru a fi dizolvat are nevoie de 1 gram de apă. O să găsiți diverse procentaje de apă sodă. Eu personal folosesc 1 la 1, 1 gram de apă, 1 de sodă, 1 la 2, 1 gram de apă, 1 gram de sodă, 2 de apă, sau 1 la 3, 1 gram de sodă, 3 de apă. Astăzi vom folosi proporția de 1 la 3. Deci la 220 de grame de apă împărțit la 3 vin cam 70 de grame. Deci am cântărit apa. Acum urmează să cântărim soda. Luăm un vas uscat ca să nu ne rămână sodă pe el dacă e umed. Facem tara cântarului să arate 0. După care adăugăm soda. Soda veți găsi în comerț de 2 feluri. Unul e cel fulgi și altul e cel perle. Cel fulgi am lucrat destul și cu el, dar pe multe ori vă poate face figuri, are multe reziduri și pentru aceasta vă recomand să folosiți sodă perluță. Deci am pus 210 grame de apă, vom pune 70 de grame de sodă. Ok. Soda e bine să o țineți în niște recipiente închise hermetic, pentru că intră în reacție cu umiditatea din atmosferă. Acum, după cum spuneam, întotdeauna se toarnă soda peste apă și nu apa peste sodă. Amestecăm. Este o reacție cu degajare de căldură. Deci aici trebuie să fiți foarte atenți să nu sară
peste mâini, peste ochi. Trebuie amestecat până se dizolvă soda. De obicei, această operație o fac în ghiuvetă cu apă în jurul hidricului ca să absorbă căldura. O să merg la ghiuvetă și amestec până se topește soda și se răcește puțin. Am uitat să vă prezint la început, veți avea nevoie și de un mixer pe care îl găsiți la orice supermarket. Nu e neapărat să fie scump, trebuie doar să învăț. După cum spuneam, aici avem matrița din palme laminat. Am încălzit uleiurile pe aragaz la foc mic. Sunt multe păreri, mai mult sau mai puțin avizate despre temperatura de lucru. O să studiem și asta mai târziu. Important e ca uleiurile să fie dizolvate. Eu personal le încerc introducând degetul mic îndoit în uleiuri. Și dacă are o temperatură apropiată de cea a corpului, deci nu se simte senzația de cald sau foarte cald, le consider bune. Urmează să vedem acum dacă soda noastră s-a răcit. Cum facem asta? Punem mâna pe fundul vasului. Senzația e că încă frige. Deci îl mai punem un pic în apă și așteptăm să se mai răcească. Deci când avem senzația de călduț, nu cald sau fierbinte, deci fără să deranjeze la mână, putem turna soda peste amestecul de uleiuri pe care l-am încălzit. Putem amesteca cu o spatulă, cu o lingură sau cu mixerul. Acum urmează un element important, ceea ce săpunarii numesc tras, tras sau urmă. Ar trebui amestecate până când în uleiuri, dacă mișcăm la acest mod, să se vadă o urmă. De aici provine și termenul. Amestecăm în tranșe scurte de 1-2 secunde, el deja începe să se îngrașe. O greșeală pe care o fac foarte mulți săpunari, majoritatea cred, este că amestecă până când aproape se vede foarte clar acel tras despre care spuneam. Personal, folosesc metoda în care uleiurile sunt bine omogenizate, dar după cum vedeți, încă nu se vede urmă de tras. Da? Pentru mine asta e mulțumitor. Săpunul se va întări. În plus,
În plus va avea și o textură un pic mai fină. Și acum urmează să o turnăm în formă. După cum observați, forma noastră de săpun menține foarte bine soluția de săpun înăuntru, nu curge, nu dă pe afară. Bun, am obținut o tranșă de 500 de grame de săpun, de fapt 500 de grame de uleiuri, la care am adăugat 70 de grame de sodă și 210 grame de apă, cam vreo 700-800 de grame de săpun. Acesta, îl vedeți, e încă semi-lichid. Va trebui să stea 8, 10, 14 ore la uscat. Îl puteți acoperi dacă vreți. Eu personal la această matriță mai am un capac care închide asta. Săpunul pentru când vreau să obțin săpunuri care trec prin gel. Asta se obține lucrând cu uleiurile la o temperatură un pic mai ridicată. Deși personal vă spun din experiență, nu am sesizat vreo diferență între un săpun care a trecut prin gel și unul care nu a trecut. Bun, cam atât pentru moment. Vom reveni în clipa în care săpunul e uscat, îl putem scoate din formă și tăia. Vă mulțumesc! După cum vedeți, a stat mai puțin de 24 de ore, e perfect întărit. Acum să-l scoatem din matriță. Desfacem șuruburile. Se poate observa că matrița nu a fost tapetată cu hârtie și totuși vom vedea că iese destul de ușor săpunul din ea. Uitați cum arată. Aici o să iasă un pic mai greu, fiindcă s-a lipit.
A ieșit un pic mai greu, de regulă se lipește, trebuie forțat un pic, bătut cu ceva, în sfârșit. Deci, acesta e săpunul, făcut cu o rețetă, cum spuneam, 10% ulei de ricin, 20% ulei de cocos și restul până la 100% ulei de palmier. Acum urmează să-l tăiem. După cum vedeți, un tăietor făcut de mine, care își face treaba de câțiva ani, fără probleme. O asemenea sculă ar trebui să vă coste undeva spre 200 de lei, dacă vi-l faceți singuri, și puțină muncă. Ce o să-l tăiem o dată în două. Fiindcă nu vrem să iasă pătrat, deși nu deranjează, pe care îl vom tăia în bucăți cam de 2 cm. Acesta e săpunul pe care l-am făcut împreună ieri. De regulă, după 2-3 zile de lăsat la uscat, e bun de folosit. Împotriva a ceea ce auziți de regulă că un săpun trebuie uscat până la 3 luni, personal le usuc maxim o săptămână și nu am niciun fel de problemă. Este un săpun care face o spumă bogată, îl putem chiar încerca, care spală foarte bine și care este foarte rezistent la apă. Adică poate fi folosit mult timp fără să se înmoaie, să se fleșchească. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă aveți întrebări, le puteți adresa în comentarii. Promit să răspund. Iar dacă va exista interes, vom mai face și alte modele, alte tehnici pentru cei interesați. O zi bună!